Pentru conținut extra abonați-vă la cele 2 canale din descriere. Nu uitați să dați like. Capcana iubirii, episoadele 243, 244. Hira își amintește cum Orhun îl confruntă pe Cihangir, acuzându-le că a avut un comportament nepotrivit față de Hira, însă Cihangir își apără nevinovăția, susținând că nu a făcut nimic greșit. Orhun, însă, orbit de gelozie și mânie, nu-l crede și reproșează că a trecut o linie interzisă, simțindu-se trădat și protector față de Hira. Afife dezaprobă relația acestuia cu Hira, disprețuind-o și punând presiune pe ea să plece, convinsă că Hira nu este demnă de familia lor și că a făcut rău fiului ei. În mijlocul acestei tensiuni, Hira suferă profund, așteptând în afara conacului și dorind disperată să vorbească cu Orhun, îndurând umilința și respingerea. Vorbele dure ale lui Afife o zdruncină emoțional, dar Hira rămâne pe loc, sperând că Orhun îi va înțelege inocența. În paralel, Kenan și Nurshah trec prin tensiuni tot mai mari în relația lor. Nurshah încearcă să se distanțeze profesional, găsindu-și un nou birou pentru a-și afirma independența, în timp ce Kenan este frustrat și conflictat din cauza deteriorării vieților personale. Între timp, Orhun este tulburat de amintirile promisiunilor făcute de Hira, pe care acum le consideră minciuni. Este cuprins de furie, trădare și confuzie, ceea ce îl duce într-o stare de frământare emoțională profundă. Deși mulțumită de plecarea Hirei, Afife observă suferința fiului ei, însă o ignoră, concentrându-se pe ideea că a făcut ceea ce trebuia. Începutul nou pentru Nurshah în biroul ei reflectă dorința de independență și speranța că distanța profesională va ajuta la consolidarea relației cu Kenan, deși el rămâne tulburat de sentimentele nerezolvate față de ea. În final, Hira, cu inima frântă și simțindu-se nedreptățită de lipsa de încredere a lui Orhun, reflectează la durerea profundă pe care o simte, exprimând dezamăgirea că, după toate greutățile prin care au trecut împreună, Orhun a ales să o alunge, crezând în capcana pusă împotriva ei. Aliko este nerăbdător să-i arate o poză lui Hira, dar Musa încearcă să-l tempereze, iar Gonca îl întâmpină călduros și îl sfătuiește să se schimbe, propunându-i un desert preferat făcut de Halise pentru a-l liniști. Între timp, Nurshah este felicitată de Ceylan și Fatih pentru noua schimbare de loc de muncă, chiar dacă despărțirea de Kenan îi face pe toți să se simtă întristați. Nurshah le explică tuturor că această decizie a fost luată pentru binele căsătoriei ei, deși este greu să se rupă de cei apropiați. Musa și Halise discută despre situația tensionată în care se află Hira, arătându-și nemulțumirea față de nedreptatea pe care o suferă aceasta. Iacob o primește pe Hira, care își mărturisește durerea și epuizarea în fața neînțelegerilor și acuzațiilor. Își amintește cuvintele lui Orhun, în care acesta o acuză de trădare, deși ea se simțea prins într-un labirint al suferinței și al neînțelegerii. Iacob îi sugerează să aibă răbdare și să privească situația cu încredere, amintindu-i că până și mama profetului a trecut prin calomnii asemănătoare și a răspuns cu răbdare și înțelepciune. Între timp, Nurshah și Kenan au o discuție tensionată, în care Kenan o chestionează în legătură cu noul ei loc de muncă și cu colaboratorii săi, la care Nurshah răspunde defensiv, amintindu-i lui Kenan că mariajul lor este unul formal și că nu are de ce să se intereseze de aceste detalii. Orhun, încă răvășit de acuzațiile sale împotriva Hirei, merge la Iacob și își dezvăluie furia și regretul pentru că a avut încredere în cineva care aparent l-a trădat. Deși Iacob încearcă să-i ofere sfaturi de liniștire, Orhun este copăleșit de furie și refuză să mai asculte. Hira, simțindu-se neajutorată, îi spune lui Iacob că Orhun nu o mai crede și că se simte complet distrusă de lipsa lui de încredere și de puterea calomniei asupra vieții sale. În acest context, Neval îndeamnă pe Cihangir să vadă în despărțirea dintre Hira și Orhun o oportunitate, afirmând că acum ușile conacului de Mirhanli sunt închise pentru Hira, iar acesta ar putea să se apropie de ea. Totuși, Cihangir ezită, simțind că despărțirea lui Orhun de Hira este rezultatul unei neînțelegeri majore, iar Neva continuă să-i ofere argumente pentru a profita de această situație. Vă mulțumim pentru vizionare!
Abonați-vă la cele două canale din descriere pentru a afla ultimele noutăți despre serialele tale preferate.